Bine v-am găsit sănătoși! Pentru că cei mai mulți dintre noi au probleme cu greutatea și pentru că de la o vârstă parcă totul se depune, vom vorbi astăzi despre ce trebuie să facem din vreme pentru a evita obezitatea. Vom afla la ce este bună iedera și în final vă invităm să mâncăm sănătos și delicios în Sicilia. De aceea, în ceea ce privește echilibrul energetic, există această balanță care ne spune: dacă mâncăm mult, trebuie să aducem pierdere de calorii, expandare de calorii. Dacă nu aducem expandare de calorii, atunci trebuie să mâncăm puțin. De aici, din această dilemă axiomatică, nu putem ieși. Se spune, noi care stăm la birou consumăm în jur de 2000-2500 de kilocalorii pe zi. Cei care sunt în nimerit consumă 5000. Cei care dau cu coasa, de exemplu, consumă cea mai mare, 500-6000 de kilocalorii pe zi. Cât mănâncă un om? Faceți o simplă socoteală, 1 gram de zahăr sau de glucide sau de pâine sub formă de substanță propriu-zisă este 4 kilocalorii. 1 gram de carne, de proteine, ca atare, substanță uscată, 4 kilocalorii. Iar 1 gram de grăsimi, 12 kilocalorii. Dacă facem socoteala, să zicem, un măr are, să zicem, 100 de grame. 70% este apă, 30% sunt dulciuri, 30 de grame ori 4, 120 de kilocalorii. Un măr este 120 de kilocalorii. O friptură, să zicem, are 200 de grame. 100 de grame reprezintă apă, 100 de grame reprezintă, să zicem, proteină. 100 ori 4, 400 de kilocalorii. Cei care n-au nevoie să slăbească nu pot să stea tot timpul să-și calculeze caloriile. În schimb, eu am scris și în cartea pe care am publicat-o anul trecut despre obezitate, am spus așa: nu se poate slăbi fără pixul în mână. Cu alte cuvinte, cine vrea să slăbească trebuie să aibă o agendă în care să scrie ce are de gând să mănânce, ce are de gând să facă efort ca să dea jos și cât reprezintă cu pixul în mână scris toate caloriile împărțite la toate mesele care trebuie să fie între 5 și 7 mese, să fie atent să nu mai mănânce după ora 7 seara, de preferat după 6 și jumătate. Există o mulțime de teorii cu privire la care alimente sunt bune și care alimente sunt proaste. Dacă ne referim numai la cantitatea de calorii, atunci nu are nicio importanță ce mâncăm. Dacă ne referim la faptul că un organism trebuie să aibă 30% zahăr sau glucide, 30% proteină de carne și 30% grăsimi, la care se mai adaugă 10% care înseamnă oligominerale și alte substanțe, să zicem grosomodo, atunci sigur că trebuie să mâncăm acele alimente care au această distribuție, 30-30-30. Există zeci, sute poate de diete, în cartea mea am scris pe toate care au existat. Din punctul meu de vedere, cel mai bine este să mănânci corect, așa cum mănânci de obicei, dar în cantitate mică. S-a observat că la persoanele grase scade extraordinar de mult conștientizarea cât mănâncă. Persoanele grase nu știu că de fapt nu mănâncă puțin. Ele au imaginea că mănâncă puțin, dar de fapt mănâncă mult. Obezitatea este o boală care are, să zice, ca factor genetic mai multe. Până acum am vorbit despre aspectul social. Aspectul social care înseamnă alimentație, factori care stimulează alimentația,
factori sociali care ne fac să avem o viață dezordonată și să nu putem să conștientizăm cât mâncăm. În esență, nu este decât o singură boală endocrină care conduce la îngreșare. Această boală este o boală extrem de rară ca boală, ca tumoră pancreatică sau intestinală care secretă insulină. Hiperinsulinismul organic conduce la creșterea în greutate, pentru că se știe că insulina este acel hormon care bagă în celule materialul energetic pe care omul îl mănâncă. Cei care suferă de hipertiroidism slăbesc. Cei care suferă de hipotiroidism nu se îngrașă neapărat din cauza hipotiroidismului și ei mai degrabă se pufează datorită hipertiroidismului. Hipotiroidismul conduce la edeme generalizate, edeme celulare, infiltrație aquoasă a celulei și tratamentul te duce la slăbit brusc, fără ca să spunem că este obezitate în sensul de depunere de țesut adipos. Hipotiroidismul poate în anumite circunstanțe să fie factor favorizant pentru obezitate, dar boala hipotiroidism nu conduce la îngreșare. Am mii de cazuri de hipotiroidism netratat cu persoane slabe. Și am și foarte multe cazuri de hipertiroidism cu persoane grase. Alte cuvinte, grăsimea nu ține de hormonii tiroidieni, iar tratamentul cu hormoni tiroidieni al obezității este o aberație științifică. Nu se face așa ceva. Există o a treia boală, sau a treia condiție, hipercorticismul, sau secreția crescută de cortizol din corticul suprarenal. Aceasta apare în sindromul și în boala Cushing, sau în hipercorticismul reactiv la ceva, sau poate hipercorticismul iatrogen prin tratament cu corticoizi. Dar aici nu este o îngrășare propriu-zisă la nivelul a ceea ce se observă la femei de tip pară sau la ceea ce se observă la bărbați de tip măr, adică abdominal respectiv pe șolduri. Și există mai degrabă o rotunjire a feței, a torsului și subțierea foarte mult a extremităților. Persoana respectivă este considerată o lămâie pescobitor. Este termenul. Cu alte cuvinte, nici sindromul Cushing, nici boala Cushing, nici hipercorticismul de alte cauze nu sunt boli endocrine care conduc la obezitate. Dar bulimia? Bulimia nu e o boală endocrină. Bulimia este o boală psihică care face parte din ceea ce se numește sindromele bipolare și care înseamnă acea fază a sindromului bipolar care face ca persoana să mănânce prea mult și să se îngrașe pentru că mănâncă prea mult. În contrapondere, partea depresivă a bulimiei se numește anorexia nervoză. Partea de anorexie. Persoana respectivă nu mai mănâncă și din cauza asta slăbește. Cu alte cuvinte, mai degrabă obezitatea induce modificări hormonale decât hormonii să inducă obezitate.